E oficial, spunem start provocării. Vrem să-ți demonstrăm că poți face bani online, chiar dacă acum începi de la zero. De asta am pregătit un challenge potrivit pentru tine, unde vei învăța pas cu pas ce ai de făcut pentru a face primii tăi bani în online din generarea de logo-uri. Săptămâna 1, în această săptămână 1 inaugurală, vei face primii pași spre a deveni un creator de logo-uri de succes. Webinarul informativ o să aibă loc în comunitatea Einstein, miercuri pe 24 ianuarie la ora 21, unde îți vom prezenta în detaliu întregul parcurs al provocării, temele pe care le vom aborda și temele pe care o să le ai de făcut și cum să-ți construiești un portofoliu impresionant. Activitățile săptămânii 1 includ 1. Participarea la webinarul de deschidere. Vei învăța cum să navighezi prin pașii provocării și să fii atent la fiecare detaliu. 2. Prezentarea roadmap-ului. Vei primi un plan detaliat al întregii provocări ca să știi ce te așteaptă în următoarele săptămâni. 3. Împărtășirea temelor. Vom oferi teme pe care va trebui să le realizezi pentru că te vor ajuta în crearea materialului și te vor ajuta să dezvolți abilitățile potrivite. 4. Construirea portofoliului. Vei începe să lucrezi la portofoliul tău, care este un instrument crucial în stabilirea încrederii de către potențialii clienți în abilitățile tale. Scopul acestei săptămâni este de a te echipa cu toate informațiile necesare pentru a te lansa cu succes în această provocare. Dacă vei participa activ la webinar și te vei dedica întregului proces, vei învăța și vei construi o bază foarte solidă în crearea de logo-uri, urmând apoi să înveți cum să monetizezi acest skill într-un mod cât mai eficient și rapid. Săptămâna 1 este crucială pentru că te pregătește pentru ceea ce urmează și îți oferă o bază solidă pentru restul provocării. Este necesar să te implici și să profiți la maximum de toate aceste resurse pentru a-ți maximiza șansele de succes. Scopul acestei prime activități este să învățăm să generăm logo-uri și vom face un exemplu generând logo-uri pentru brandul Sprite. Aceștia sunt pașii de urmat pentru crearea unui logo. Ne-am gândit să-ți oferim mai multe recomandări pentru a avea șanse cât mai mari de reușită. Experimentează diferite prompturi și setări pentru a vedea cum modificările acestea îți influențează rezultatul final. Împărtășește creațiile tale cu comunitatea pentru a avea un feedback cât mai constructiv. Această etapă durează o săptămână și îți recomandăm să nu rămâi în urmă. Salutare, sunt Vlad și o să vă arăt care sunt pașii pentru a crea un logo. În primul rând, mi-am pregătit aici linkurile la care o să aveți și voi acces. Intrăm pe Copilot de la Microsoft, dăm pe conectare, o să avem nevoie de un cont personal gratuit. Gata, după cum puteți vedea, ne-am conectat. Acum o să luăm promptul pe care vi l-am pregătit, nu înainte să selectăm varianta mult mai creativ și dăm pe Send. O să dureze câteva secunde până ce înțelege ce are de făcut și o să genereze logo-ul. Așteptăm. Nu o să dureze foarte mult, durează câteva secunde, undeva la până într-un minut. După cum puteți vedea, mi-a generat mai multe logo-uri, chiar 4. Aici vreau să vă atrag atenția că este foarte important să introducem semnul exclamării la începutul cerinței pe care o dăm, la începutul promptului, pentru că altfel nu o să ne genereze un logo. Mie îmi place foarte mult acest logo, îl și deschidem și descărcăm imaginea. Acum o să mergem la pasul 2, unde o să intrăm în Crea. Acest tool ne ajută să creștem calitatea imaginii. Nu este obligatoriu, este un pas opțional, dar vă propun să faceți asta și vă chiar recomand, pentru că nu strică o calitate superioară a logo-ului. Aici din nou trebuie să creăm un cont gratuit, încărcăm imaginea și aici dăm pe Enhance pentru a crește calitatea. Aici, ba chiar mai mult, ne dă și promptul în engleză. Așteptăm din nou foarte puțin. Cum am zis, e un pas opțional, dar vă recomand să faceți asta pentru că e foarte, foarte bine să creștem calitatea. Nu e obligatoriu, dar v-aș recomanda. Durează la fel foarte puțin, 1 minut, 2. După cum puteți vedea, mi-a generat logo-ul la o calitate mult superioară. Dăm download și avem logo-ul. Acum ne ocupăm de pasul numărul 3, îi ștergem background-ul pentru că noi avem nevoie de logo fără background.
vă sugerez acest tool unde doar introducem fotografia. Bun, am introdus logo-ul, dăm pe Remove Background. Din nou trebuie să ne facem un cont gratuit. Mergem cu varianta de 1024 pe 1024 pentru că cealaltă e varianta plătită. Acum așteptăm la fel câteva secunde și gata, a eliminat background-ul, dăm pe Download și avem logo-ul în forma finală fără background. Acum mai avem un singur pas de făcut, trebuie să-l vectorizăm pentru a fi această operațiune completă. La fel, așteptăm foarte puțin timp aici până ce se procesează și în câteva secunde o să-l avem gata și ca vector. Bun, avem originalul și avem și partea de vector. Din nou, dăm Download. Aici putem alege mai multe formate. E ok cum e acum. Download din nou și avem logo-ul vectorizat. Vedeți ce calitate superioară are. Aceștia au fost cei 4 pași pe care vi recomand pentru a crea un logo care arată așa. Acum, bineînțeles, acest proces reprezintă fundamentele creării unui logo. La orice logo să creați sunt aceleași fundamente și aceleași sisteme. Aceste aplicații gratuite le puteți folosi de nenumărate ori pentru a crea câte logo-uri doriți. Mult succes și hai să vedem ce o să realizați! Temele tale pentru săptămâna aceasta sunt: tema 1. Creează 5 logo-uri pentru diferite industrii. Creează logo-uri pentru afaceri din diferite industrii, cum ar fi tehnologie, sănătate, educație, artă, business, marketing. Scopul este de a-ți arăta versatilitatea și creativitatea pentru a te adapta la diferite cerințe pe care o să le aibă clienții tăi. Fă un redesign la 5 logo-uri existente. Alege câteva logo-uri existente și recrează-le. Acest exercițiu încurajează creativitatea și îți demonstrează capacitatea de a oferi un suflu nou brandurilor deja existente. Tema 3. Creează 5 logo-uri pentru evenimente imaginare. Gândește la evenimente gen festivale, expoziții și creează logo-uri pentru acestea. Logo-ul trebuie să transmită un mesaj clar și să se potrivească temei evenimentului. 4. Produc logo-uri personalizate SF. Creează logo-uri pentru companii sau business-uri fictive. O cafenea pe lună sau turismul în spațiu. Acest exercițiu îți va stimula imaginația și abilitatea de a te gândi la idei unice. 5. Creează logo-uri cu mesaje de interes social. Creează logo-uri pentru cauze sociale sau campanii de conștientizare, cum ar fi drepturile omului, sau protecția mediului sau drepturile sociale. Această tehnică te va ajuta să transmiți mesaje foarte clare și puternice de impact. Pentru crearea de logo-uri în cadrul temelor propuse, respectă structura și pașii de bază descriși. Acești pași sunt fundamentali în procesul de design al oricărui tip de logo. Deși v-am oferit aceste teme ca exemplu, explorați-vă creativitatea și gândiți-vă la mult mai multe idei. Creativitatea e foarte importantă pentru că astfel vă puteți diversifica portofoliul foarte mult. Bine Vlad, dar de ce facem acest portofoliu? Pentru că o să-l utilizăm în săptămâna a doua. În următoarea etapă o să vă arătăm cum puteți utiliza acest portofoliu pentru a vă prezenta abilitățile în fața potențialilor clienți. Vom discuta despre cum să abordați discuțiile cu potențialii clienți și cum să vă poziționați eficient în piață. Prin realizarea acestor teme veți realiza o gamă variată de lucrări care vă vor demonstra competența și abilitățile creative, astfel pregătindu-vă pentru a avea succes și în etapele următoare. Spor la muncă și abia așteptăm să vedem portofoliile voastre. Numai bine, spor la muncă, semnat Vlad, Bogdan și Leonard.